este că nu știu dacă ați stabilit locurile de masterat și doctorat care așteaptă. Sigur că de la Antena 3 mă așteptam să fie la timp la conferințele de presă ale Ministerului. Știu că repetitio est mater studiorum. În consecință, da, aceste ordinul de ministru a fost semnat și trimis la monitorul oficial. Sistemul Național de Evaluare gestionează bacalaureatul deja de ani de zile. Da. În cadrul Ministerului sunt aceiași oameni care organizează bacalaureatul, au fost și anul trecut. Da. Inspectorii sunt aceiași care au făcut diferența anul acesta față de anul trecut. De ce anul acesta a fost corect, anul trecut nu? De ce această discrepanță atât de mare? În primul rând, dacă mă întrebați ce s-a schimbat la minister, eu aș spune simplu, ministrul. Dacă mă întrebați ce s-a întâmplat în anii trecuți, v-aș ruga să vă uitați pe statistici, v-aș ruga să vă uitați la sesiunea din vară de anul trecut, să vedeți că anul trecut am spus și să vă uitați eventual și la conferințele de presă pe care le-am făcut și comunicările publice în anul trecut, când am spus foarte clar că anul trecut, la 6 luni de la preluarea mandatului, s-au făcut progrese foarte importante pentru asigurarea corectitudinii, însă că mai avem un drum de parcurs. La sesiunea a doua a bacalaureatului, sigur, lucru poate mai puțin spectaculos și mai puțin remarcat de presă, de la 70% rată de promovare în 2009, am avut anul trecut 30% rată de promovare. Eu am spus atunci că acest lucru este un semnal de alarmă și iată că acum am stabilizat lucrurile. Eu cred că acum s-a intrat într-un regim firesc care sper să dăinuie foarte mulți ani de acum înainte al corectitudinii. Cum explicați totuși această diferență uriașă între ratele de promovare la doua sesiune? Da, în cazul punctual pe care dumneavoastră l-ați menționat, sunt două efecte. Un efect este legat de faptul că, într-adevăr, am fost informat că în județul Mehedinți s-au organizat și s-a implicat foarte, foarte multă lume în organizarea de pregătire suplimentară, însă întrebarea rămâne dacă această organizare a fost singurul factor. De aceea, Ministerul Educației va trimite o echipă la Mehedinți pentru a vedea exact la fața locului care este situația și există posibilitatea ca în urma ceea ce constată această comisie să luăm măsurile care se impun în Mehedinți. Să vedem ceea ce constată comisia. Cred că v-am obișnuit până acum să nu spun lucruri pe care le arunc în aer și după aceea nu se înfăptuiesc. Deci, repet, Am cerut Centrul Național de Evaluare și Examinare situația statistică, să vedem care a fost situația cu creșterea relativă a notelor. Desigur că dacă vedem creșterea notelor de la, pentru aceeași materie ale unui elev de la 5 la 6 sau 5 la 7, foarte bine, înseamnă că elevul a învățat și îl felicităm. Poate să apară semnul întrebării dacă avem o creștere a notei de la 1.20 la 9.50. Deci, pe baza acestor statistici pe care le prelucrăm, vom decide în ce regiuni, în ce județe vom avea astfel de acțiuni. Cert este că în județul Mehedinți vom avea o astfel de acțiune, dar, repet, nu doresc să mă antepronunț, să vedem exact ce s-a întâmplat cu responsabilitate și cred că este un lucru absolut firesc. Dar măsurile nu-i afectează pe absolvenții care pot evalua? Conform prevederilor legale. Dar cât de relevant este această evaluare în condițiile în care un elev pe parcursul a 4 ani nu a reușit să învețe atât încât să-și ia bacalaureatul la finalul celor 4 ani de studiu, dar într-un an sau chiar 6 luni de zile cu meditații își ia bacalaureatul? Cât de relevant poate fi? Orice examen este fotografia momentului în care dai acel examen. Aceasta este relevanța oricărui examen. Este o fotografie a momentului în care dai acel examen. A spus că această clasificare implică și o schimbare a modalității de finanțare. Deci anul universitar va începe cu aceste 3 grupuri de universități. În anul financiar 2012, respectiv în ianuarie, ele vor primi cu totul alte bugete. Conform Legii Educației Naționale, care a intrat în vigoare după elaborarea bugetului de stat pe anul 2012, modalitatea de finanțare a universităților cuprinde o pondere mult mai mare a finanțării acordate pe bază de competiție. De aceea va exista o pondere foarte importantă a finanțării, repet, pe bază de competiție. Primul efect, acum, imediat, este un număr sporit de locuri, altfel spus, un buget mult mărit
resurse mult mai mari pentru universitățile de cercetare avansată și educație și, repet, o concentrare a resurselor pentru celelalte tipuri de universități, de exemplu la doctorat sau la, master. Vă spun, de exemplu, aproximativ 85% din locurile la doctorat au fost alocate universităților de cercetare avansată și educație. Un lucru nu mai puțin important este că, așa cum știți, doctoratele în anul universitar 2011-2012 se vor organiza conform noi hotărâri de guvern a codului studiilor doctorale, care dau mult mai multă atractivitate. Această hotărâre de guvern dă mult mai multă atractivitate studiilor doctorale prin granturile doctorale și cred că va fi momentul în care vom începe să recrutăm o nouă generație de doctoranți și un lucru important pe care doresc să-l spun și chiar vă rog, doamna Gheorghiță, să-l relevați dacă este posibil, pe care nu l-am spus în conferința pe care am ținut-o. Ordinul de ministru pentru alocarea locurilor la doctorat prevede că locurile la doctorat în sânul universităților se vor acorda preferențial celor care îndeplinesc criteriile de abilitare, după care se vor aloca celor care îndeplinesc criteriile de eligibilitate pentru granturile de tip IDEI și parteneriate granturile pe cercetare aplicativă, îndreptată spre cercetare aplicativă, și apoi celor care sunt profesori conducători de doctorat și nu îndeplinesc aceste standarde. Deci chiar și în interiorul universităților, locurile la doctorat vor fi alocate celor mai performanți conducători de doctorat. A specificat pe fiecare categorie în parte unde a crescut un asemenea de loc la master și la doctorat. Da. Pe total există o diferență față de anul trecut? Da, este o creștere a numărului de locuri, dar această creștere a fost stabilită prin o hotărâre de guvern cu cifra de școlarizare care a fost dată în urmă cu câteva luni. Deci cifra globală de școlarizare, în baza cărei am alocat cifra de școlarizare pentru licență. Este o hotărâre de guvern, cred, hotărârea 414, care a fost dat în urmă cu câteva luni. Tot apropo de numărul de locuri, ca să vă spun ce a început Corina mai devreme când mi-a întrebat ce să continuați. Facultățile care rămân cu locuri libere. Aceste locuri, până la urmă, au fost aprobate de minister. De ce ministerul a aprobat de 3 ori mai multe locuri decât numărul absolvenților de liceu, de exemplu? 3 ori 111.000 din calculele mele înseamnă 333.000, ori ministerul a alocat undeva la 60.000 de locuri. Deci, ministerul nu a alocat cu de 3 ori mai multe locuri decât numărul celor care au bacalaureatul, ci de aproximativ 2 ori mai puțin. Vorbesc de locurile aprobate și la taxe și la bugete. Locurile... Deci nu faceți confuzia între cifra de școlarizare care reprezintă numărul de locuri finanțate de la buget și capacitatea de școlarizare a fiecărei instituții. Instituțiile de învățământ superior din România și-au dezvoltat de-a lungul timpului o capacitate de școlarizare care este mult superioară numărului de absolvenți din acest an. Fiecare universitate, dacă dorește să-și facă un anumit program, iar acest program îndeplinește toate criteriile de calitate, poate să spere că va avea zeci, sute, mii de studenți, poate. Că nu, că ei, deci, încă o dată, în domeniul învățământului superior există un foarte mare grad de autonomie. Ministerul nu poate și nici nu dorește să constrângă o universitate să nu-și facă un program pentru că, nu știu, n-ar fi doritori sau nu ar fi corespondență pe piața muncii. În schimb, ceea ce este nou, și vreau să subliniez acest lucru, pentru prima dată, locurile la master și la doctorat și chiar la licență nu se mai dau din stiloul ministrului. Ele se dau pe bază de performanță. Era foarte comod în trecut pentru ministrii educației să dea din stilou locuri pentru a servi un anumit tip de clientelă. Acum, aceste locuri sunt atribuite transparent, pe criterii de calitate și fiecare plătitor de taxe poate să vadă că, poate vedea că banii lui merg acolo unde se face performanță. Cum rămâne cu finanțarea universităților de stat? Se vorba la un moment dat despre posibilitatea ca acestea să mai primească bani. Încă o dată, doar minții bolnave pot să vorbească despre așa ceva. Nu, haideți să fim serioși. Comentați afirmația liderului PNL de astăzi. Doamna Gheorghiță, vă rog foarte mult, nu mă coborâți la nivelul lui Crin Antonescu. Vă rog. Aici e vorba de educație, e vorba de viitorul copiilor.
Ar fi un mare păcat din partea mea să intru în astfel de discuții politice goale de conținut. Da, deci vă rog, nu mă coborâți, am lucruri foarte serioase de făcut, am de condus un minister, avem foarte multe lucruri de pus în practică. Dumnezeu cu milă. V-ați pus întrebarea de ce, de exemplu, nu sunt deficite de locuri în grădinițe, nu știu, în Arad, în Brașov, în unele sectoare din București. Responsabilitatea, și vreau să spun foarte răspicat acest lucru, responsabilitatea, deci gestionării bazei materiale a școlilor, a grădinițelor, cade în sarcina primăriilor. Sigur că dacă un primar investește într-o clădire, investește în, nu știu, în clădirea primăriei și nu investește în școală, sigur că va fi o problemă. Fac apel la responsabilitatea primarilor și foarte mulți dintre ei sunt responsabili și fac un efort în acest domeniu, să se ocupe de școală. Ministerul a sprijinit anul trecut prin alocarea de peste 100 de milioane de euro. Prin hotărâri de guvern succesive a sprijinit primăriile pentru a-și realiza investițiile, dar cetățenii trebuie să judece care sunt primarii care se ocupă de acest care se ocupă de acest lucru. Știți bine că am fost săptămâna trecută la o întâlnire cu organizată de prefectul capitalei cu reprezentanții primăriilor de sector, cu reprezentanții ai poliției și am dat o serie de coordonate care au fost bine primite și cred că eu sper să lucrăm din ce în ce mai bine cu primăriile. Am discutat și cu primari de sector, discut frecvent cu ei de problemele care apar pentru a încerca să le rezolvăm. Aveți idee câte școli au autorizație de funcționare? Vom face aceste lucruri prezente ca în fiecare an la începutul anului școlar, când avem toate centralizările, dar eu cred că vom avea peste 90% din elevi care vor învăța în școli care sunt autorizate să funcționeze sanitar sau pe cale să obțină această autorizare. Și în legătură cu cadrele didactice, există acoperite norma didactică la toate funcțiile de învățământ? Există o problemă? Nu există absolut nicio problemă în acest sens. Aș dori să subliniez și să mulțumesc inspectorul școlar general pentru faptul că au aplicat până acum foarte corect, dar le transmit că trebuie să fie tot atât de corect și de acum înainte. Linia ministerului care a fost de a nu da ore la clasă profesorilor care la diferitele examene au obținut note proaste. Exista o obișnuință, și mi-asum acest lucru, a inspectorilor școlar general din guvernările anterioare, de a păstra așa sub mânecă locuri și de multe ori locuri dintre cele mai bune, pentru repartizări făcute pe criterii doar de ei cunoscute. Am stopat clar acest fenomen, astfel încât cea mai bună resursă umană se poată regăsi la clasă, astfel încât cei mai buni profesori să-și ia ore la plata cu ora, pentru ca să avem cât mai mulți copii care beneficiază de calitatea lor. Și, repet, la ora actuală nu există nicio problemă în acest punct de vedere și, la fel ca anul trecut, quasi totalitatea cadrelor didactice se știe în școli, de la data de 1 septembrie, la ce clasă, unde vor preda majoritatea cadrelor didactice. Un procentaj extrem de scăzut de cadre didactice încă nu au fost alocate pe clase, dar, repet, nu există niciun fel, nu avem niciun fel de emoție din acest punct de vedere, niciun fel de emoție. Voi face aceste date publice în începutul anului școlar. Ce vreau să vă spun este că anul trecut, în primul meu an de mandat, acest procentajul a scăzut cu aproximativ 50%. Va fi o scădere și în acest an. Voi comunica exact cifrele exacte. Încă o dată, v-am obișnuit cu date precise și cred că așa este corect în începutul anului școlar. Nu vreau să vă fac o promisiune, doamnă, deci înainte de începerea anului școlar va fi anunțată din timp. Cartele magnetice cu ajutorul deci vreau să spun un lucru clar, o serie de lucruri sunt în responsabilitatea școlilor. Deci în acest an am transmis inspectorilor școlari generali că este anul în care vom lupta împotriva absenteismului.
Există o corelare directă între absenteismul școlar și rezultatele elevilor. Aceste aspecte, precum cele pe care dumneavoastră le-ați spus, se gestionează la nivelul școlii, nu ministerul gestionează aceste lucruri, dar sunt stabilite, deci vom monitoriza foarte atenți absenteismul școlar. În anul școlar trecut avem aproximativ 16% mai puține absențe decât în anii precedenți și sper că acest trend să continue. Și de asemenea vom face un foarte mare efort de rigoare în ceea ce privește prezența la clasă din partea cadrelor didactice. Eu vă mulțumesc și vă doresc o zi bună în continuare.